Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la un nou set de lecturi. De data aceasta m-am gândit să fac 3 lecturi mai mici, să înglobeze o lectură mai mare. Asta datorită mesajelor, comentariilor voastre care le-am primit de la voi și interesul față de anumite situații care fac parte din viața noastră sentimentală a fiecăruia dintre noi. Și atunci m-am gândit să le separ în 3 grupe și vom avea o lectură evolutivă pentru cei care sunteți un cuplu deja. Vom avea o lectură separată pentru cei care vă aflați în situație de trio și o lectură pentru cei singuri, în așa fel încât să se regăsească toată lumea, să se regăsească. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, sunt totuși niște lecturi generale, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul, lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Și începem acest mini-set de lecturi cu cei care sunteți deja într-un cuplu, să formați deja o pereche, indiferent că este oficială sau nu. Și haideți să cerem cărților să vedem ce energii surprind. De data aceasta să vedem ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Săgetător, cei care sunteți formați un cuplu. Pentru săgetătorii mei dragi care formează un cuplu, ce vine în viața lor sentimentală. Dacă vă plac acest gen de lecturi, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Sunt importante pentru că în felul acesta îmi dau seama cam ce vă interesează să știți mai mult. Și încă o carte. Bun. Haideți să vedem cum sunteți voi în acest moment. În acest moment ceva vă supără, ceva vă necăjește, ceva vă doare în interiorul vostru, că au fost niște vorbe aruncate, că s-a întâmplat ceva. În acest moment traversați o rană emoțională destul de greu de dus. Cum este perechea voastră? Perechea voastră este gândește poate că dacă nu este într-o călătorie, gândește că e un capăt de drum, că într-un fel sau altul relația se poate termina. Are o gândire, ca să zic așa, de final, de faptul că cumva până aici a fost, da? Ceva de genul ăsta. Cum este comunicarea dintre voi? Comunicarea dintre voi, aș spune, cu acest 6 de bâtă, dată fiind situația, energiile care se prezintă, aș spune că este o comunicare în care parcă să zic că ori pe lângă voi așa lumea a început să vorbească, este un pic de dezinteres față de ce spune lumea și ori încercați să păstrați așa o atitudine ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ori pur și simplu aveți posibil un anumit proiect în comun care vă obligă într-un fel sau altul să mai păstrați comunicarea și asta poate să fie. Și asta poate să fie, nu știu, ori o afacere, în mare parte, aveți ceva în comun. Sau aș mai zice că
e o ușoară, nu știu cum să-i spun eu, parcă e o ușoară aroganță aici. Dar e ceva, nu știu cât de sinceră este această comunicare a voastră. Cum vă înțelegeți voi? Aici cineva e un pic, se simte un pic mai superior. Și arată lucrul ăsta. Se simte un pic mai deasupra. Mai... are o atitudine așa un pic arogantă. Acum, ce sentimente vă unesc pe voi? Și aici este foarte interesant că avem împărăteasa. Dragilor, pe voi în acest moment cred că ce v-ar putea uni ori este, poate aveți familie, poate aveți copii. Asta ar putea fi un motiv. Cât privește partea asta a sentimentelor, dacă sunteți, cum să spun, aveți un rol bine definit în relația asta. Aveți un rol bine definit și cred eu că poate voi sunteți cei care țineți oarecum închegată această relație. Prin modul în care voi vă ocupați de relație, prin modul în care faceți față în general cam tuturor situațiilor care pot apărea în sânul ei. Este cum să zic eu, voi sunteți cei care într-un fel sau altul mențineți oarecum o armonie în interiorul relației voastre. Și există totuși o atracție. Există o atracție fizică între voi. Chiar dacă nu mi-apar. Și aș zice un pic o atracție și niște sentimente mai mult materne, aș spune. Adică sunteți așa, aveți o atitudine un pic grijulie. De asta v-am spus că dacă nu sunteți voi, poate e persoana voastră. Dar aici cineva ține închegată relația. Cu felul său de a fi, cu felul său în care gândește și cu felul în care aplică anumite lucruri. În așa fel încât relația cumva să funcționeze. Sau putem vorbi, așa cum am mai spus, poate și de copii. Haideți să vedem dacă există și pasiune. Dacă există activitate în dormitor. Nu există, dragilor, în acest moment. De ce? Avem un 5 de cupe. S-au pierdut niște sentimente. Din 5 cupe s-a mai rămas decât cu 2. Pentru că 3 s-au pierdut. Asta ce înseamnă? Asta îmi spune că nici nu poate fi vorba acum. Dar există speranță pentru viitor dacă există resurse și dacă asta vă doriți. Unde ați putea să mai aduceți ceva îmbunătățire? Avem un 9 de bâte. Cred că îmbunătățirile ar putea veni în momentul în care știți că mai apar, într-o relație sunt inerente să apară provocări, să apară tot felul de piedici și ar trebui să nu renunțați. Ar trebui să fiți determinați și să găsiți acea formulă, da, de a trece peste ele. Dar asta, cum am mai spus, dacă există resurse. Din câte văd eu aici, chiar totul nu este pierdut, cel puțin din punctul vostru de vedere nu este pierdut, dar trebuie dusă o muncă, multă muncă. Trebuie depus un pic de efort ca cumva relația să vină pe făgașul său normal. Și asta, cum am mai spus, numai cu această condiție. Dacă există voință, dacă se vrea. Haideți să vedem un mesaj. Ce mesaj important am pentru dragii mei din Săgetător?
Cei care vă aflați într-o relație, un mesaj important de știut pentru dragii mei din Săgetător. Magnetism. Am spus că există o atracție între voi și spune așa: e ceva, e un magnet care gravitațional vă împinge unul către celălalt. Este ceva care vă leagă, este ceva care probabil că a fost și sursa principală la începutul relației voastre. Așa că da. Și din câte văd eu aici, e ca și cum ai zice, când zici gata, până aici mi-a fost, nu știu, se întâmplă ceva. Și cred eu că perechea voastră, vrea, nu vrea, parcă tot la voi se întoarce. Există acest magnetism, această atracție. Bun, dragii mei, haideți să mergem mai departe și să vedem ce vine pentru cei care sunteți implicați într-o relație de 3. Într-o relație de 3. Să vedem ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Săgetător, cei care sunteți într-o legătură de trio. Ce vine în viața dragilor mei din Săgetător pe parte sentimentală într-o legătură de trio. Haideți să vedem ce energii surprindem. Am o problemă. Să fie drepte. Bun. Dragilor, situația actuală nu este una rea, spune o propunere pe care poate ați primit-o, o propunere cu foarte romantic așa, cu probabil vreo întâlnire, vreo invitație undeva. Nu știu dacă am aici zodii de apă, rac pe Scorpion, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și, desigur, avem și zodii de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu, Săgetător. Acum, haideți să vedem. Acest cavaler de cupe, sunteți o propunere sentimentală sau poate chiar o declarație de dragoste care v-a fost făcută. Ce simțiți voi vis-a-vis de persoana voastră de interes? Sunteți într-un punct de cotitură, sunteți într-un punct în care nu știți ce să faceți. Trebuie să luați o decizie importantă vis-a-vis de relația asta, dacă să o continuați sau nu. E adevărat că sunt niște opțiuni foarte dificil de ales, dar responsabilitatea cumva pică pe umerii voștri și sunteți într-o perioadă în care încercați oarecum să ignorați o anumită teamă pe care vă dă această relație. Încercați să o ignorați, pentru că există teama aceasta de consecințe. Ce simte persoana de interes către voi, un 8 de bâte, vrea ca lucrurile să se, cum să spun eu, să se producă un pic mai rapid, poate chiar prea rapid, pentru cât ați vrea voi. Cumva are o comunicare, nu suportă să nu stea de vorbă cu voi și e la distanță, vrea răspunsuri rapide, vrea, nu știu, să vă luați poate, să vă mutați, nu neapărat împreună, să aveți un loc stabil probabil, sau să faceți câteva zile petrecute așa, ori în vacanță mai rapid așa. Are, cum să spun eu, este un caracter foarte, nu are foarte multă răbdare. Da, cumva vrea ca lucrurile
să se efectueze foarte rapid. Acum ce simte pentru voi, de moment simte decât pasiune și senzualitate. Ceea ce pe voi probabil că vă pune un pic în gardă acest lucru. E adevărat că în acest moment nu scopul scuză mijloacele și pot veni și tot felul de pe lângă această propunere și drăgălășenii și la și li, dar știți cum e cu cavalerii, că cum vin așa pleacă, da? Au această energie schimbătoare. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Nu știu, un cavaler de bâte puteți fi tocmai această, cum să spun eu, inconsistență, lipsă de constanță, de fapt, pentru că nu vreau să inventez cuvinte noi. În ultima vreme cam am obiceiul să încurc cuvintele din spaniolă cu cele românești și mi se contribui la dicționarul explicativ al limbii române și nu vreau. Deci apare o lipsă de constanță. Iar acest cavaler de bâte are această, cum să spun eu, energie de a obține, a nu se lăsa până nu obține ce și-a propus, dar odată ce a obținut, eu aș spune că, știi cum e, că odată ce ai obținut ce-ți dorești, mai ales pentru că e o energie de foc, trecem la următoarea provocare. Eu nu știu cât de stabil sau stabilă poate fi această legătură dintre voi cu acest cavaler de bâte. E ca un foc care arde dintr-o dată, cu văpaie mare, s-a consumat. Trecem la alte resurse. Care ar fi concluzia pentru voi, dragilor? Concluzia ar fi că voi poate aveți în harta voastră astrală și, nu știu, în planete importante aveți zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Iar această regină de monede îmi spune că oricum voi, cum să spun eu, sunteți stabile pe situația voastră. Pentru voi independența este, și planul ăsta material este un punct foarte important. De ce? Pentru că pentru tine reprezintă poate siguranța. Da? Siguranța în așa fel încât să nu depinzi oarecum de nimeni. Cum de asemenea mai putem vorbi și de situația în care poate această siguranță pe care voi o afișați sperie. De ce? Păi dacă n-ai nevoie de bani și dacă n-ai nevoie nici de că ai vreun job, ai vreo casa ta, ai tot ce-ți trebuie, singurul lucru care mai rămâne, cu care ar putea să vă tenteze, să zic așa, este partea asta sentimentală. Pe mine ce mă miră foarte tare, la voi într-adevăr predomină bâtele, dar singurele cupe care apar sunt la acest cavaler, da? Care este o energie schimbătoare, este așa romantică, este vrăjitoare, are cuvintele acolo unde trebuie, dar totuși, dat fiind, poate chiar e cineva cu idealist așa și, domne, vede viața într-un anumit fel. Eu nu zic că n-ar fi într-o oarecare măsură sincer, dar faptul că predomină bâtele, care vorbesc strict de partea intimă, de senzualitate, de pasiune, de chimia dintre voi, asta îmi spune că cu regina asta de bâte, sfatul, concluzia pe care o văd eu de aici este că aici există, cum să spun eu, o mică piedică, pentru că voi e posibil să fiți independenți, să vreți să fiți independenți și să nu vă presioneze nimeni. Tocmai de aceea sunteți și în situația asta în care vreți să luați o decizie.
dar în același timp posibil să vă gândiți și la anumite consecințe. Da? Pentru că acest 2 de spade, eu mai degrabă aș crede că este o decizie mai mult rațională pe care o veți lua, sau logică. Da? Pentru că știți, probabil, acum depinde în ce postură vă aflați în relația asta de trei. Haideți să vedem ce gândește și nu rostește, să vedem gânduri ascunse care nu au fost rostite, poate de persoana voastră de interes, poate de voi. Aici rămâne la latitudinea voastră să apreciați și să adaptați. Ia să vedem. Ia uite ce ne spune. Te-am respins cât mai departe pentru că nu vreau să-mi asum această responsabilitate. Și aici voi adaptați. Al cui este gândul? Bun, dragilor, mergem mai departe. Haideți să vedem ce vine următoarea mini-lectură. Ce vine pentru dragii mei din Săgetători, cei care sunteți burlaci, burlăcițe, sunteți singurei. Să vedem, apare iubirea în viața voastră, să vedem ce energii surprind cărțile. Ce vine în viața sentimentală a dragilor mei din Săgetători, cei care sunteți singuri, pentru cei singuri, pentru dragii mei din Săgetători, ce vine în viața sentimentală. Dacă vine iubirea către voi, haideți să vedem. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii dacă sunt pe placul vostru aceste lecturi. În felul acesta eu mă adaptez în funcție de ce subiecte ați vrea să abordăm. Bun. Situația actuală pentru voi, dragilor, este una în care ori sunteți interesați de cineva un pic mai în vârstă decât voi, sau cu o gândire mult mai matură decât vârsta care o are, cineva care posibil să dispună și de o situație financiară destul de bunicică, sau cel puțin se descurcă cu bănuții, și care e o persoană foarte sigură. Da? Foarte sigură pe sine, într-un fel sau altul, eu aș zice că e cineva care poate vă acceptă așa cum sunteți. Și probabil că asta ar fi un plus pentru voi. Dacă nu vorbim de o energie, în prima fază este o energie, dar dacă nu vorbim de o energie, dar este foarte interesată de voi. Dacă nu vorbim de o energie, putem vorbi de voi. În ideea că poate aveți vreun ascendent, lună, Venus, în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În cazul acesta, sunteți într-o situație în care încercați să înțelegeți că într-un fel sau altul nu puteți să fiți pe placul oricui, da? Și chiar dacă poate, din ce văd eu aici, ați fost respins poate de către cineva sau ați traversat în trecut printr-o situație în care ați fost respins, culmea, pentru felul vostru de a fi, pentru felul vostru în care arătați, pentru felul vostru de a gândi, de a vedea lucrurile. Și probabil că sunteți într-un moment de înțelegere proprie în care spui, domne, asta este, eu nu, cum și eu sunt aici, da? Eu nu pot să fiu pe placul tuturor, da? De-aia există diversitate. Ce gândiți? Voi nu vă pierdeți optimismul. Avem steaua. Nu vă pierdeți optimismul și gândiți că oricum situația asta nu are cum să dureze la nesfârșit. Aveți așa cum să spun eu, o atitudine destul de bună, aș spune. Sunteți
sunteți pe calea aia cea bună în care vă vindecați, încetul cu încetul vă vindecați de poate o rană emoțională din trecut, de într-o relație care nu a mers chiar în cele mai bune condiții. E posibil să fi traversat într-adevăr o schimbare foarte dramatică în ceea ce privește viața voastră sentimentală și cumva sunteți pe drumul cel bun. Sunteți într-o fază în care încercați să vedeți lucrurile cumva mult mai optimist. În schimb, poate cum ar trebui să vedeți lucrurile. Lucrurile ar trebui să le vedeți acum, după ce furtuna a trecut, pentru că avem un 5 de bâte, să le vedeți cumva dintr-o altă perspectivă. Și poate să înțelegeți că ce s-a întâmplat cumva, de fapt v-a scăpat de o situație de trio, poate. Sau poate că ceea ce s-a întâmplat v-a scutit de viitoare conflicte. Cumva vezi lucrurile se văd un pic diferit. Și asta se întâmplă de regulă atunci când suntem nervoși, când avem așa o stare de agitație și ne certăm și și nu putem judeca limpede. Dar în momentul în care trece un timp și analizezi în profunzime de fapt ce s-a întâmplat, abia atunci vezi cu adevărat care a fost sensul sau de ce s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat. Cu ce experiență veniți voi din trecut? Voi din trecut veniți cu o experiență în care ați reușit într-un final să puneți capăt, poate unei relații, unei legături, care a fost ca o trezire. Ați văzut mult mai lucid lucrurile. Cumva ți-ai dat seama, poate ai reușit să te ierți pe tine. Poate știu că mulți o să-mi ziceți, nu, iert, Domne, eu că m-a rănit. Dar poate voi ați reușit să o faceți, pentru că zodia voastră, dragilor, ca și arhetip, e zodia înțeleptului. A celui care învață de-a lungul vieții, din propriile greșeli. Sunteți foarte filozofi în gândire. Așa că experiența voastră, în afară de faptul că v-a ajutat să închideți un capitol nociv, poate, din viața voastră, va ajuta să creșteți din punct de vedere intern. Cu ce vine viitorul apropiat? Și aici, într-adevăr, avem o surpriză. Am o surpriză pentru voi, e un 7 de spade, care pe această poziție și în această situație trebuie să vă spun că este cineva interesat de voi. Este cineva care vă urmărește pe ascuns, care, într-un fel sau altul, aparent cel puțin, prezintă un dezinteres total, dar poate, nu știu, vă urmărește Facebook-ul, vă urmărește pe YouTube, pe TikTok, pe toate lucrurile astea, zonele astea de socializare, sau pur și simplu se află în apropierea voastră și e cumva cu ochii pe voi ca pe butelie, să nu, cum era o vorbă în bătrâni, când se furau buteliile, de aici vine și această vorbă, că fac o mică paranteză, așa zice, dom'le, sunt cu ochii pe el sau sunt cu ochii pe ea, ca pe butelie să nu mi-o ia, pentru că se furau foarte multe butelii pe vremea lui Ceaușescu și se ținea de butelie, că rămâneai fără ea, nu mai făceai mâncărică. Deci, este cineva cu ochii pe voi. Și cum să spun eu, încearcă să vadă unde vă duceți. Acum nu știu de ce o face și de ce nu vă abordează în mod direct. Poate pentru că știe prin ce ați trecut și încearcă încă să vă dea ceva timp. Sau poate pentru că are o timiditate, de ce nu? Sau poate că este frică de un refuz. Dar cineva există și va lăsa urme. La un moment dat, dacă sunteți atenți la semnale, vă veți da seama cine este, pentru că involuntar va lăsa niște urme. Haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei burlăcei și burlăcițe. Un mesaj important pentru voi, chiar două. Ia să vedem.
ce e aici? Am crezut că sunt decât 2, dar sunt vreo 4. Haideți să le luăm pe rând. Da, se pare că a fost vorba de o situație de trio cu alte persoane care, într-un fel sau altul, au intervenit în istoria voastră sentimentală. Acum trebuie să vă mai spun un lucru. Când vorbim de trio, cel puțin vis-a-vis de acest mesaj, da? Nu, lecturile care le-am făcut eu special pentru această situație, vis-a-vis strict de acest mesaj, putem vorbi și de o energie externă, care de obicei mai e o soacră, mai e o mamă, mai e un, nu știu, cineva din familie, care de obicei tot își bagă nasul. Că nu-mi place de Cutărescu, că are nasul mare, sau că nu-mi place, pur și simplu găsește un motiv și în permanență bagă bățul prin gard așa în relația voastră și unii chiar reușesc, din păcate. Mai avem un mesaj, o decepție, cineva care a purtat o mască în relația voastră. Ei, și atunci, asta este interesant. Pentru că avem așa, drumuri diferite, e practic aceeași istorie, dar prin intermediul mesajelor. Căi diferite, căi opuse. Nu ești pe aceeași pagină cu persoana pe care tu cumva o ai în minte în acest moment, pentru că direcțiile voastre se mișcă în sensuri diferite. Asta în cazul în care te gândești că vreun fost sau vreo fostă va încerca să te caute. Și avem noi începuturi. Un nou capitol va începe cu un nou partener. Aici îmi pune că ar fi și cu un... dar deocamdată la voi mie nu mi-apare relație. Nu mi-apare. Dar îmi apare clar un nou partener. Că ar fi cineva dintr-o relație actuală. Poate că, într-un fel sau altul, nu știu dacă ați vorbit sau nu, sau dacă ați început să vorbiți, voi sunteți pregătiți cu lumea. Mare atenție, sunteți pregătiți pentru că ceva deja s-a încheiat. Dar e clar că un nou capitol, o nouă etapă se dezvoltă în viața voastră, dragii mei. Cam atât am avut pentru voi. Eu sper că v-a plăcut, sper că vi s-a părut interesant. Cum am mai spus, mai repet, considerați că este de bun augur lecturile de acest fel, lăsați-mi în comentarii. Nu uitați de like-uri, distribuiri și desigur să vă abonați și desigur activați clopoțelul, dragilor. Activați clopoțelul pentru că în afară de faptul că o să vă notifice atunci când eu fac publicații noi, de asemenea am în gând să fac un live cu voi și să ne întâlnim, să discutăm, să mai facem câte o lectură, să ne cunoaștem un pic mai bine. Chiar azi aștept să-mi vină o cameră ca să pot să focalizez bine și m-am pregătit, credeți-mă că mă pregătesc, vreau să iasă cum e mai bine. Așa că nu uitați de clopoțel. Cei care încă nu sunteți abonați, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, nu uitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic și eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la următoarea lectură săptămânală, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.